Bună ziua! Azi vom vorbi despre cum închidem anul în programul de contabilitate. Primul rând, verificăm dacă am importat toate datele din gestiune, folosind comanda din meniul contabilitate, import din modulul de gestiune. Și vom bifa ce avem nevoie să importăm din modulul de gestiune. În principiu, intrări, ieșiri, încasări și plăți. După ce am făcut importul, vom avea grijă să închidem lunile, da? Folosim comanda din contabilitate generare note de închidere și vom rula notele de închidere. Ca să ne verificăm că totul este ok, dăm balanța de verificare pe luna decembrie și verificăm dacă pe clasa 6 sau pe clasa 7 mai avem solduri. Dacă este 0, înseamnă că totul este ok și putem să facem închiderea de an. Verificăm jos, la balanță, dacă este ok. Deci avem clasa 7 0, mergem mai sus, clasa 6 0. Bun, acum, din meniul setări, închidere, validări, închiderea în contabilitate, putem să facem închiderea de an. Verificăm încă o dată că suntem cu data programului în 31/12/2024 și pentru prima închidere de an vom bifa toate bifele și ultima de jos. Modifică suprascrierea datelor deja transferate. Pentru închiderile următoare pe care le vom mai face în caz în care mai facem modificări în 2024, vom bifa doar bifa 1 și 2 și ultima de jos. Deci, pentru prima bifă vom bifa toate bifele, pentru prima închidere vom bifa toate bifele și ultima de jos. Și dăm OK. Așteptăm ca programul să facă transferul datelor din 2024 în 2025. Dacă apar erori, ele vor fi afișate jos în bară. Acum spune că transferurile solicitate au fost realizate. Verificăm aici, nu avem niciun fel de eroare. Și putem trece cu programul în 2025 și să rulăm balanța de verificare pe ianuarie. Și aici vom verifica dacă soldul final din 2024 este egal cu soldul inițial din 2025. Avem coloana cu soldul inițial, care apare dacă avem balanță cu 6 egalități. Da? Și ne ducem jos și verificăm dacă soldul este corect. Și este corect. În caz că soldurile nu pică, putem să ne ducem la setări, solduri inițiale, contabilitate și să facem aici o corecție sau să vedem de unde este problema. Cam atât pentru închiderea de an. O zi bună!